Aggressive inline skating este un sport extrem care se bazează pe spinuri și grinduri. Acest sport nu este un obișnuit, te ajută foarte mult să te menții puternic. Aggressive skatingul este un street sport care se desfășoară afară. În general, riderii se dau în skatepark. Cei care practică acest sport trebuie să fie conștienți de accidentele care se pot întâmpla. Pentru mine acest sport înseamnă foarte mult. Fiecare lucru nou din acest oraș, fiecare bară sau așa numitele gap-uri, pentru mine este o nouă provocare care mă face să mă dau în fiecare zi pe role. Atunci când am rucsacul în spate și rolele, sunt un om liber care este dornic de cât mai multă adrenalină. Mi-aduc aminte și acum cum a fost când m-am dat prima dată pe role, acel feeling care m-a făcut să nu mă las de ceea ce fac astăzi. Motivația este o esență importantă de care ai nevoie pentru a reuși în ceea ce vrei să faci. Efortul imens pe care îl depui la fiecare trick sau pentru a sări un nou gap. Prietenii au o influență foarte puternică deoarece ei sunt cei care aduc adevărata motivație asupra mea. Sunt cei care te ajută să te ridici atunci când cazi. Acel moment când nu-mi iese un trick, ei nu m-au lăsat niciodată să renunț. Te susțin până la reușită. Skateparkul este locul unde îmi desfășor adevărată activitate, unde mă simt în largul meu, unde pot încerca trick-uri noi și să fac ceea ce îmi place. Fiecare persoană are o calitate unică prin care se evidențiază de ceilalți, iar eu, prin practicarea acestui sport, scot în evidență acea calitate unică care mă diferențiază de celelalte persoane. Pasiunea este un element foarte important care contribuie în dezvoltarea sportului. Pe viitor vreau să devin din ce în ce mai bun la ceea ce fac astăzi. Acest lucru necesită de 2 ori mai multă muncă decât cea depusă până acum. Îmi doresc să întâlnesc cei mai mari rideri din lume și să mă ridic la nivelul lor. Cea mai mare dorință pentru mine ar fi să-mi pot câștiga existența la concursurile la care mi-am propus să particip pe viitor. Aggressive inline skating este un sport care mă face să mă simt bine atunci când sunt pe role și nu voi avea niciun gând să renunț niciodată.